Завоюют, пойдут дальше. Дальше где? Румыния, Франция, Германия и так далее. Я же говорю, дальше, дальше, dальше. Dальше где? До Америки. Și mulțumesc și mă rog lui Dumnezeu pentru Ucraina să ții piept. Și toți trebuie să o ajute. Să nu-i dea voie la banditul ăsta să ne ocupe. Dacă pierde Ucraina, el în câteva ore e în Chișinău la noi. Какая из стран может тоже пойти по этому пути? Киргизия, Казахстан, вокруг России. Сейчас на эту роль приглядывают Молдову, прежде всего потому, что смогли поставить достаточно специфическими методами, далеко не свободно-демократическими, во главе страны президента, которая просто сама рвется в НАТО. Она имеет румынское гражданство, она готова объединяться с Румынией и вообще готова практически на все. Cum credeți, astăzi Federația Rusă este un pericol pentru noi? Cred că nu. De ce? Întotdeauna când a fost nevoie de ceva, ei au ajutat. Aha. Așa că nu cred să fie un pericol. Sincer, nu știu ce să răspund. Nu cunoașteți? Eu cunosc ce se face în lume, dar nu știu ce să răspund. Spuneți așa cum simțiți. Nu vreau să apară în vreo emisiune undeva, dar cred că nu însăși țara e de vină, cât cei care o conduc. Dar este un pericol. У них не получится оккупировать Украину. Я думаю, что вам нечего бояться. У вас прекрасная страна, прекрасный город, у вас развиваетесь, у вас цены ниже, чем в Европе. Вам некуда стремиться, ничего бояться. Развивайтесь по-своему. A vă откуда? С Украины. Federația Rusă astăzi pentru noi, pentru Republica Moldova, este un pericol? De ce? Nu știu. Dar este un pericol, da? Dar cum vedeți acest pericol? Îngrozitor pentru omenire, în general. Pericol de a ataca militar țara noastră. N-aș zice. De ce? Fiindcă da și pericol posibilanță. Noi? Nu, e un pericol. Ca dumneavoastră? Eu tot așa socot. Nu-i pericol? Nu-i pericol deloc. Nu pot să mă exprim părerea. Nu poți să te exprimi? Da, pentru că nu cunosc în politică și respectiv nu am o părere. Dar războiul... Scuze. Întotdeauna au fost. Nu știu, mai degrabă zis, nu că Federația Rusă, dar conducerea. Așa. Totuși, populația ea poate fi manipulată permanent, cum vrea. Pericolul în ce ar fi? În ce ar fi? Sincer, nu m-am aprofundat în detalii la asta. Dacă astăzi ar reuși să ocupe Ucraina, următorii am fi noi? Nu știu, dar ocupată Ucraina nu va fi. Pentru Republica Moldova, Federația Rusă astăzi este un pericol? Eu cred că sunt bine singuri cum suntem. Nu-i pericol? Как бы ar fi. Ar fi? De ordin militar? Да. Нет. Почему? Потому что она для Украины даже не угроза. Для Украины Россия не угроза? Нет. На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали. А почему они нападали? Завоюют, пойдут дальше. Завоюют, пойдут дальше. Дальше где? Румыния, Франция, Германия и так далее. А Молдова? А кому она нужна? Я же говорю, дальше, дальше, дальше. Дальше где? До Америки. До Америки? Конечно. И потом? И потом все. Союз Советских Социалистических Американских Республик. Как? Союз Советских Социалистических Американских Республик. Federația Rusă astăzi pentru noi este un pericol? Încă mare. De ce? Pentru că el nu vrea să oprească. Vedeți câtă lume omoară. Ăsta e un vampir
care el fără sânge nu poate. Și de atâta noi, eu vă spun ea că sunt în vârstă femeie și mulțumesc și mă rog lui Dumnezeu pentru Ucraina să ții piept și toți trebuie să o ajute. Să nu-i dea voie la banditul ăsta să ne ocupe. Dacă pierde Ucraina, el în câteva ore e în Chișinău la noi. Așa că e pericol și pericol mare. Pentru a îndepărta pericolul, noi astăzi trebuie să ajutăm Ucraina. Da, da. Aici sunt frații noștri și ei mor și pentru noi. Nu numai pentru dânsii și nu numai pentru noi, dar pentru toată Europa. De atâta toți, absolut toate țările care intră în Europa și care nu intră, poate, trebuie să-i ajute. Pentru că ei merită lucrul ăsta. Mulțumesc Eu mult. mă rog pentru dânsii. Возможно. Почему? Потому что это империя с конкретными планами на соседей. То, что мы на данный момент знаем, что существовал специальный план по взятию под политический контроль Молдовы, это как бы настораживает. Cum credeți astăzi pentru noi? Federația Rusă este un pericol? Nu știu. Nu cunoașteți? Nu. Eu mă strădui să mă depărtez de toate temele care sunt legate de politică. Dar ei, dacă astăzi ar avea posibilitatea să ne atace cum au făcut-o cu Ucraina, ar face-o? Cred că da. Deci, reiese că este un pericol. Este. Не знаю, не разбираюсь. Nu știu să vă spun cinstit. Cum credeți? Poate să fie și poate să nu fie, adică e așa. Spuneți argument pro și contra. Pro poate să fie un pericol pentru generațiile care urmează și consecințele care sunt acum, care se vor urma. Și contra, dacă vom avea o conducere deșteaptă, cred că nu va fi un pericol. Păi contează ce fel de conducere ai atunci când cineva vrea să te ocupe sau nu? Contează. Păi și în Ucraina, de ce s-a început război? De ce au invadat Ucraina? Nu știu ce să vă spun, nu vreau să mă... Nu cred că Rusia nu trebuie să facă Moldova ceva, așa, что-то такого. Ей не нужна Молдова, я не думаю, что они будут нападать. Dacă ar cădea Ucraina, următorii am fi noi. Da, sigur. Nu cred că Federația Rusă s-ar opri în Ucraina. Ar merge mai departe. Poate ar trece și de Moldova și ar merge și în România. Ce trebuie să facem noi cu puterile noastre? Să fim o leacă mai culți și să ne gândim mai treaz la toate lucrurile. Să nu ascultăm toate prostiile care vin pe diferite surse informaționale. Propagandă. Propaganda, da, rusească și a noștri pe loc sunt o parte de oameni care fac rău la tot ce se conducerea, poate stărul să facă ceva bun, încurcă, merge tot împotriva puterii. E un dezastru în țară. Dar cum credeți, dacă, ipotetic vorbind, să nu dea Domnul, dacă vin rușii aici, moldovenii i-ar întâmpina cu pâine și sare sau nu? Nu cred. Da, o parte sunt care îi așteaptă, poate care și, dar eu cred că foarte repede s-ar dezamăgi. Nu cred că când să presupunem că vin rușii și o să fie foarte blajeni cu noi. Nu să uite, sunt ruși, sunt moldoveni, sunt din partidul ușor sau Năstase sau nu știu cum. Iau să meargă cum merge Ucraina și bombardează toate casele. Într-o casă de locuit trăiesc oameni diferiți, cu diferite orientări politice și viziuni. Nu te întreabă nimeni. O dat o bombă și au murit toți. Și ce e agonisit într-o viață întreagă e pierdut într-un minut. Și viața ai pierdut-o. Și viața ai pierdut-o. Как вам сказать? Наверное, какая-то угроза. Почему? Не знаю, вообще только
такое беспокойство на границе, как с Молдовой. Я смотрю только с той стороны, что я в Молдове. Они давят эти... Ну, не знаю, чем оно закончится. Конечно, это очень плохо, что делается. Очень плохо. А Россия может атаковать Молдову? Не знаю, все возможно. Ребята такие, что все возможно. Cum credeți, astăzi Federația Rusă pentru Republica Moldova este un pericol? Sigur că da. De ce? Bineînțeles. Și e în stare latentă, deci oricând poate fi o implozie de conflict, dar sperăm ca Uniunea Europeană, inclusiv și blocul NATO, să ne ia sub tutela sa. Dacă ar avea astăzi posibilitate militară vorbind, ne-ar ataca? Cred că da, netăgăduit. Deci Ucraina astăzi este unicul scut al Republicii Moldova. Nu chiar unicul paravan, dar este printre acele scuturi care, într-adevăr, mențin pacea în teritoriu. Dar cu ce ne-am ajutat? Chiar și producția noastră au dat să duce încolo, era mai deschisă. Asta în ce timp? Când? Asta în timpul chiar până la alegerile prezidențiale. Așa. Dar care este pericolul pentru noi? Eu nu văd niciun pericol pentru noi. Pericolul e între aceea că oamenii nu pot să-și exporte producția pe piață. Dar cunoașteți că cea mai mare cantitate de producție astăzi merge la export în Uniunea Europeană? Nu cred. Nu credeți? Nu. Dar nu mai vorbi. Știți că cele mai multe produse astăzi merg la export în România, din toată Uniunea Europeană? Nu cunoașteți? Nu cunosc, nu cred. Nu credeți? Astea doar nu mai vorbi. Și partea de nord, încolo, unde e mai mult producție măr și tot așa mai departe, splâng. Oamenii splâng. Dar dacă ar avea astăzi posibilitatea Federația Rusă să ne atace, ar face-o? Vă spun încă o dată că nu. Până acum și chiar și până în prezent ei ne ajută, socate câte datorii are Republica Moldova cu gazul. Avem noi datorii sau au cei din Transnistria care primesc gazul ieftin sau gratis? Noi avem. Dar noi cu ce datorii avem? Asta e guvernarea care a făcut. Guvernarea de astăzi a cheltuit gazul și noi avem datorii, da? Ok, dacă așa e. Dar dacă noi nu avem niciun pericol, de ce astăzi Ucraina este atacată de Federația Rusă? Vecinii noștri. Hai vă dau altă întrebare. Și Ucraina face propagandă la noi că Rusia vrea să ne atace? Care propagandă? Ce fel de propagandă? Chiar și la larga cu racheta și Ucraina face propagandă, da? Altcineva și. Dar hai să ne gândim chiar și logic. Nu de mult a fost găsit la terasă pe mașină minată, după câte știu. De unde știți? Internetul și tot așa. Internet, dar ce sursă? Nu mă țin minte. Dar cunoașteți, Facebook, cunoașteți că în Transnistria nu există presă aproape deloc, doar este propagandă de la Moscova? Nu, asta, dar nu e vina noastră. Asta e vina, păi și cum dumneavoastră? Asta e vina tot la conducerea de astăzi. Așa. Puteau să găsească o limbă comună și tot așa mai departe. Și dumneavoastră credeți că ce au spus transnistrienii cu atacul asupra lui Krasnoselski să-l asasineze, da? Din partea Ucrainei. Cred că totul e posibil. E posibil, da? Da. Dar aici, chiar dacă Rusia, da, spune că a atacat Ucraina, acum merge vorba că să atace Republica Moldova și tot și mai departe aici, dar se primește haos. Dar știți câți oameni au fost uciși în Ucraina în timp de un an de zile? Și știți că au fost uciși 10.000 de civili, inclusiv și copii în casă?
știu. Sunteți de acord cu aceste crime? Trebuie de văzut cine le-a făcut crimele astea. Dar cum ar putea să existe două variante? Cine? Țara care a atacat sau țara care se apără? Da, aici să vă spun că nici nu se știe cine a atacat primii și cine... Dar cum nu se știe cine a atacat primii dacă Federația Rusă a atacat Ucraina? Dumneavoastră nu credeți în asta? Nu cred. Dar dacă a atacat, înseamnă că a fost un pericol din partea Ucrainei. Pericol, da? Da. Păi, dar știți că Lavrov a spus că după Ucraina urmează Republica Moldova? Lavrov este ministrul de externe al Federației Ruse. Noi știm de asta. Dar Și atunci, dacă ei au atacat Ucraina, nu există pericol pentru noi? Nu, stați. Lavrov, de ce a spus Lavrov cuvintele astea? Lavrov a spus de motivele acelea dacă Republica Moldova ar să bage. Unde să se baze? Ucraina. N-a spus așa ceva. A spus. A spus dacă noi ne băgăm în NATO și dacă vrem unirea cu România, da? Dar Republica Moldova este un stat independent, are dreptul să facă ce vrea singur la ea acasă. Nu, da. Atunci Ucraina, dacă vrea să fie în NATO sau în UE, de ce Federația Rusă trebuie să interzică asta și să atace această țară? Eu nu știu. Nu pot să vă răspund. Mulțumesc, o zi bună! Desert.